Socoteam că toate acestea este bine să se păstreze pentru cei care vor veni. Eu în locul tău m-aș duce să văd ce face amărâta aia, dacă a luat-o pe drumul cel bun. Pe unde a trecut omul, e imposibil să nu lase o urmă. Ce puteam să fac? Trebuie să le dai apă. Moacă! Trebuie să le spunem, oamenii trebuie să afle. Toți vor să trăiască, așa că toți o să dea bani. Oamenii sunt buni când nu le lipsește ceva. Ia-le, de exemplu, ia-le apa și să vezi.